spus că nu te voi lăsa. Voi fi mereu cu tine, chiar dacă toți te vor uita, eu îți voi sterge lacrima. Ți-am spus că nu te voi lăsa. Voi fi mereu cu tine, chiar dacă toți te vor uita, eu îți voi sterge lacrima. Ține-mă de mână când ți-e greu, nu sunt oare Dumnezeul tău? Am fost lângă tine și am rămas să te ridic când cazi. Ține-mă de mână în suspin, eu îți vindec rana ți-o alin. Eu te trec mereu biruitor, cu mine e ușor. Ți-am spus că te voi asculta când vei striga la mine și în ziua necazului. Bună ziua tuturor! Astăzi printre noi avem o sărbătorită care împlinește anii. Roxana, la mulți ani îți spunem. Am venit pentru tine de la surprize, m-a zice ea, și cu frumoasă surpriză, cu toții ne-am alăturat, că astăzi este zi mare, este zi de sărbătoare. Și este de vorba despre tine. Acest frumos tatălet este pentru tine. Pentru tine aveam această cutie frumoasă cu floricele de săpun. Un colț bogat cu fructe și alături de tine s-a alăturat această inimioară ca simbol al dragostei celor care stau în spatele surprizei și cu siguranță te iubesc foarte mult, cu un așa frumos tablou, cum poți observa, cu multe poze și cu cei dragi. Azorul nu e aici cu răzvara! Ai vreo mânuială, dar cine poate fi surpriza? Cine ne-a trimis oare la tine? Face sedaruri frumoase? Cine ar fi? Da, oricum persoane foarte apropiate ție. Îți voi citi un mesaj de felicitare și în urma acestea vom afla împreună cine este de fapt în spatele surprizei. Da, și vom afla și inima. Draga și iubita mea soție, astăzi este un prilej minunat ca să-ți spun cât de mult îmi doresc să fii fericită, iubită, sănătoasă și împlinită sufletește. Astăzi este despre tine și tot ce este mai bun pentru tine îți doresc, căci meriți cu adevărat. Îți urez din inimă un călduros la mulți ani și îți mulțumesc pentru tot ceea ce faci pentru mine și copiii noștri. Ești cea mai bună mamă și cea mai bună soție și nu mi-aș putea vedea viața fără tine. Un pic de lipsă. Ești totul pentru mine alături de copii și sunt atât de mândru că vă am. Doresc ca bunul Dumnezeu să te țină lângă familia noastră o eternitate, căci am nevoie de tine. Fie ca această zi să fie o binecuvântare pentru familia noastră, să ne încânte cu bucurii și fericire. Nici nu e nevoie să-ți reamintesc că știi asta foarte bine, știi cât de mult te iubesc și mereu voi crede că ești cea mai bună femeie pentru mine și mamă pentru copiii noștri. Mulțumesc că existi în viața mea, că mă sprijin și mă iubești. Tot ce este mai bun pentru tine, dragă soție, la mulți ani frumoși și fericiți, cu multă dragoste, soțul tău, Călin, copiii Matei și Andrei, dar și din partea socrilor, cumnatelor și cumnații tăi. Toată familia ți este alături, oricând și oriunde. Și îți urează la mulți ani. La mulți ani și din partea noastră. Mulțumim!
dacă ai ceva, niște cuvinte. Răzvan e aici cu Zoro. Un mesaj să le transmit cu mare drag. S-ar bucura cu toți. Cu toți ne bucurăm să te auzim. Vreau să mulțumesc foarte mult. Și care ți este alături, oricând, astăzi, dar nu numai, în fiecare zi. Noi vă dorim tot ce este mai bun, să vă bucurați de familia bogată și frumoasă pe care o aveți, de cei dragi, cei ce vă înconjoară. Nu în ultimul rând, avem o inimă simpatică. Să vă bucurați! Ține-mă de mână în suspin, eu îți vindec rana, îți o alin. Eu te trec mereu biruitor, cu mine e ușor. De părăsi treci prin cuptor și nu ai niciun ajutor. Privește-l al tău salvator, e cu tine în cuptor. Când părăsi treci prin cuptor și nu ai niciun ajutor. Privește-l al tău salvator, e cu tine în cuptor. Ține-mă de mână, e cât e greu. Sunt oare Dumnezeul tău? Am fost lângă tine și am rămas să te ridic în caz. Ține-mă de mână în suspin, eu îți vindec rana, ți-o alin. Eu te-ntrec mereu biruitor, cu mine e ușor. Ține-mă de mână când ți-e greu, nu sunt oare Dumnezeul tău? Am fost lângă tine și am rămas să te ridic când caz. Ține-mă de mână în suspin, eu îți vindec rana, îți-o alin. Eu te trec mereu biruitor, cu mine e ușor. Ține-mă de mână când ți-e greu, nu sunt oare Dumnezeul tău? Am fost lângă tine și voi fi până voi veni. Ține-mă de mână în suspin, eu îți vindec rana, ți-o alin. Eu te trec mereu biruitor, cu mine e ușor. Sunt alătă păstor.